Numele meu este Oncil Ioana Mădălina și sunt fiziokinetoterapeut în cadrul Institutului RoNeuro. Majoritatea pacienților care ajung în baza noastră de tratament sunt pacienți care au un diagnostic optim oferit de către medici și specialiștii noștri. Fie că aveți o afecțiune neurologică sau din altă sferă, cum ar fi tulburări musculoscheletale, afecțiuni ortopedice, reumatice sau din sfera pediatrică, vă așteptăm cu un tratament individualizat nevoilor dumneavoastră. Considerăm că este foarte important ca tratamentul de reabilitare să fie condus de către un specialist, deoarece există o multitudine de exerciții, dintre care pacientul nu știe pe care să le aleagă sau exercițiile alese să nu fie potrivite pentru nevoile sale sau nivelul funcțional la care acesta se află. La prima ședință efectuăm o evaluare a pacientului prin care îl încadrăm la un anumit nivel funcțional, fie că este pe spate, pe burtă, în patrupedie, nivel la care apare simptomatologia, sau încercăm să observăm deficitul motor pe care îl are pacientul și încercăm să lucrăm din acel punct. Pentru un tratament individualizat, suntem la dispoziția dumneavoastră.